ce ține-l de gură? Ține-l de gură, ține-l de gură, că ăla e nebun. Cătălin Talent, uite, ăsta e cadoul meu pentru tine. Cătălin Talent. Mamă, ce piese i-ai dat. Vă pupăm! A, deci vă place. Bă, bagă limba în gură că strici tot peisajul. Dracu, bă, cât de miștoară. Ce băieții? Bă, dar voi două zici că sunteți trase la Indigo, mă, frumoase amândouă. Mamă, Wow! Cu plăcere. fetelor, Eu m-am mutat deja. fetelor, să moară mama în cancer dacă vă minte, să moară, culcă-te, să moară mama dacă te mint. Ce frumoase sunt de amândouă. Mamă, Dragi, cadoul meu. cât de Cel mai frumos cadou care Bă, l-ai făcut bă, în viața lui. Bă, băiatul ăsta, băiatul cu două fete, băiatul. Da, bineînțeles. Doi băieți Dar cu două nu-mi fete. spune că ale mândouă sunt ale tale. Nu. Una și Temele bună. voastre. Auzi, E cadoul meu pentru voi. auzi blonda aia mea, nu-i așa? Ori pe care vrei. Blonda îmi Ok. place. Da. Îmi Sunt place, da. auzi, Cea mai frumoasă e dacă, bruneta. dacă dădeam de tine în realitate, jur că îți aruncam picioarele în stânga și în dreapta și îți futeam niște limbi în pizdă. Hai de cap! Nu ne întâlnim. Cum? De ce nu ne întâlnim? Miercuri. Când vrei să ne întâlnim? Păi când vrei tu, da. Dar mi-l aduci pe domnul din colț. Domnul! Respect. Domnul! Uite aici o fată educată. Domnul! Uite o persoană educată care știe să vorbească, nu cum a vorbit unul mai devreme pe alt. Cine e ăla? Educată. Ăla, cum să zic ăla? Educată, o fată educată care spune domnul. Nu contează că știe, că nu știe. Spune domnul. Mamă, Ăștia domnul! Sunt, ăștia sunt 7 ani de acasă, nu boschetarul ăla. Domnul, să rămână domnul, să trăiți domnul, domnul. Sau nu Bă, ne împrietenim. Ca eu să ies cu fetele astea două, a trebuit să fiu un milionar. Sunt un păduche, fete, n-am nimic să vă dau. Ce scuze. Dar nu suntem pe interes. Nu e vorba pe interes. Ascult ce spun. Nu e vorba pe interes, că nu e vorba de bani. Este vorba că orice fată frumoasă trebuie întreținută. Păi nu, fetele frumoase și respectate sunt întrețin singure. Nu se întrețin pentru că toți proștii din ziua de azi nu știu să aprecieze lucrul ăsta, crede-mă. Nu e adevărat, bă, fetele dacă, știi ce vrea să spună? Da, mă, Că fetele hai, dacă mă. sunt frumoase, ia bani pe frumusețea lor. Păi nu fă mie gagica asta că sunt ele, că nu sunt ele așa cum crezi tu. Stai, Ele, ce ai zis că n-am auzit? ele nu fac Nu e așa că voi v-ați referit în sensul că dacă voi sunteți frumoase, vă întreține altcineva cu frumusețea voastră, adică vă dă bani. Nu mă, că ele nu sunt femei. Mai singure. Bă, tu le faci femei ușurate, ești nebun? Hai mă, lasă. Păi așa ai dat de înțeles acum. De asta, auziți fetelor, de asta sunt revoltat pe Dumnezeu ăsta. Băga mea și pula morții că dacă mă făcea femeie, mă duceam pe centură, acum sugeam pula, făceam bancă călău. Păi nu, că acum dacă era femeie era găleată. Fetelor, cu tot respectul, mulțumesc foarte mult că ați dori împreună să ieșiți cu mine personal, dar vă spun sincer, nu am față de voi, nu am, sunt păduche, asta e. Fetelor, Nu, Eu pe Cătălin îl vreau. Auziți, Cătălin, Știți de ce? Auziți, ea te vrea fetelor? care multul la ca tine. știți de ce băiatul ăsta nu vă vrea în viața reală? Pentru că o are atâta. Dar m-a rănit că nu mă vrea. Păi nu, a zis că nu are față de voi pentru că are atâta, dar eu am talangă. Și că lucru cel mai... Auzi ce ar tău. Mă auzi? Am talangă. Lucrul cel mai mare în viață e să recunoști ce poți face, ce nu poți face, lasă fac alții. Eu pot să vă fac asfalt în pizda. Vă iubesc, Și fetelor. betonează. Fetelor, Cu îmi boldul. place foarte mult la nebunie să vă spăl între buci și să vă dau limbi în piesă. Am uitat să vă spun că colegul meu suferă de amnezie. Nu, fetelor, dar eu am avut o fată care a stat pentru bani și am suferit mult pentru ea și n-a vrut îmi dădea pizda așa cu țărita și pe când acum vreau să vă cuceresc pe amândouă, să fiți aici în Și stânga bine. și în dreapta și eu să stau așa. Și bineînțeles când a avut-o... M-auzi? Bine. Auzi, îți facem cadou de ziua ta și venim amândouă. În octombrie pe 20, nu? Și 9, la 20.
Nu, păi și mai repede atunci venim. Vorbim pe Insta și ne auzim. Mamă, Ai să mă Instagramul întâlnesc. lui? Nu l-am, mi-l dați? Eu dă Capa talent. Capa talent? Mhm. Îți dau acum follow, bine? Hai să dăm acum, îți dăm acum. Am 100 de persoane. Am 100 de persoane. Dar nu te găsesc. Ia, vreau să fie mai clar. Capa 2 cu 2 de, bine. Am 100 de persoane, atâta. 100k. Numai 11 urmărești. Nu... Mamă, ți-am văzut ea repede, mă! Ți-am văzut ea repede. Ți-am dat follow, să știi. Gata, ți-am dat. Da. Mersi mult la toate, pupici. Și eu acum mai auzim. Mamă, sper să mai dau de voi, că chiar îmi placeți. Poate nu în viața asta, dar în viața cealaltă. Dar de ce nu viața asta? De ce ești negativist? Eu nu înțeleg de ce nu vrei cu mine. Mă superi. Nu trebuie să fii negativist dacă ești realist. Fetelor, eu am zis că să vă iau pe amândouă, dar între două nu mi-e bine, Nu adică... te vreau, dar nici bine nu ție. Păi da. Vezi ce face? El întotdeauna riscă. Nu știe să joace cărțile cum trebuie. Riscă mereu și dă anapoda și de-aia pierde. A avut una, a dat-o afară și a dat-o și fără bani afară. Nu, păi cu noi nu faci așa. Îmi place ceasul tot de la mână, șmeche ceas, lămișoară. Eu am spus că... Eu am zis că blonda e Vezi că frumoasă, un băiat poate observa la o fată lucruri frumoase, nu neapărat sexul și celelalte lucruri, dar el... Cătălin, vreau să fii la tine. Vreau să o iubesc. Îmi place de ea. Nu vreau să te iubesc. Păi știi de ce îmi place de blondă? Hai să ne iubim. Eu zic să vă luați o cameră amândoi. Am avut o prietenă blondă și m-a lăsat așa. Știi că blondele sunt o lecă mai egoiste, mai rele. Când vrea să te pedepsească, te bate cu dilgăul ăsta. Cu ce? Ăla. Îți dă cu dilgăul ăsta. Auzi? Dacă vede că nu fac, auzi fetelor, dacă vede că nu fac față cu asta mea, ia dilgăul și mă bate așa peste bucă cu el. Îl dai lui Blondie. Ăla. Da. Blondii ca cadou. Auzi? Da, mi-l dai să ne vedem ce Da, spui. tu știi ce e asta? Cunoști și asta? Păi mă înveți tu dacă nu știu. E o plastilină, uite, e o plastilină. Da, uite, mie de-aia îmi place de domnul meu. Mie de-aia îmi place de domnul meu, că stă foarte cu minte și liniștit. Mie îmi plac bărbații liniștiți. Deci, Nu. Să nu crezi tu că dacă ăsta stă aici și nu o suge. Mutul fute pământul. Crede-mă pe mine pe cuvânt. Domnul, te-a făcut dar cum îl boșorog. cheamă pe domnul? Îl cheamă... Cum te cheamă, mă, domnul? Cum te cheamă? Îmi zici cum te cheamă, că zic și eu. Îl cheamă Bagon Ciorbă. Intră pe Instagramul meu, Relu4ro. Și-a făcut reclamă. Reclama e sufletul comerțului. Fetelor, vă mulțumesc foarte mult că sunteți caterincoase, vă mulțumesc. Relu4ro. Am dat follow, Relu. Mulțumesc, Danke show. Fetelor, sunteți cele mai tari fete care le-am întâlnit pe Omega-ul ăsta. Să moară Dumnezeu dacă vă mint. Și mulțumim, Te pupăm, Cătălin. mulțumim băieților voștri că ne-a dat ocazia să vorbim cu voi. Da, și mă mir, știi ce mi-a plăcut foarte mult la băiatul ăla de lângă voi? Că nu este gelos, adică n-a pus botul că gata, dacă te cuceresc, hai bă, gata că sunt gelos sau hai că-ți dau o rangă în cap că mi-i femeia. E foarte, foarte de treabă. Deci chiar am rămas un pic ca paf, pentru că băiatul de lângă voi ar fi în stare să împartă femeia lui cu mine. Adică efectiv și eu am femeie și putem împărți. Adică facem sex în grup. Bă băieți, sunteți tari, mă, bravo mă. Și niciodată în viața voastră, cât trăiește Cătălin Talent, învățați de la el că gelozia este o boală cronică, Înainte să crede-mă. pleci trebuie să-i spui ceva blonduței tale. Înainte să pleci trebuie să spui ceva blonduței Da, tale. vreau să transmit un mesaj blonduței mele. Blondino, să nu uiți 3 cuvinte. Te iubesc, dă-te în măta! Să nu uiți, ai înțeles?
Nu, zică și tu. Și eu te iubesc, dar știi să ne vedem. Ne vedem, așa facem, ne vedem. Hai, v-am pupat, aveți grijă de Te voi. pupăm, vă pupăm. Pa, fetele, o seară bună.